Bună seara, doamnelor și domnilor! Invitații noștri de astăzi sunt domnul Viorel Furdui, director executiv al Congresului Autorităților Locale, și domnul Andrei Donică, primar de Contrița. Bună seara, domnilor, și vă mulțumim tare frumos că ați venit la noi la emisiune. Bună seara! An electoral, la toamnă avem scrutin local. În sfârșit veți fi luați în seamă, veți fi invitați la mese rotunde, veți avea întrevederi cu puterea centrală. Sau dintotdeauna puterea de la centru a fost deschisă față de autoritățile locale ale țării noastre, domnilor? Domnul Donică, dumneavoastră, dacă doriți, puteți O ultimă dată, dacă sincer, autoritățile centrale, țin minte că au fost convocate așa de fostul prim-ministru Ion Chicu. De Multișor? Da. Asta a fost de Multișor. Cel puțin eu am fost invitat. Au fost invitați toți, în practic, atunci, da. Acum, situația nu e chiar așa de... Știi foarte bine, în general, discuția, actuala guvernare o are nu numai cu administrația publică locală foarte proastă, și cu presa e proastă, am înțeles, și cu transparența, cu... Dar alegerile locale, deja dăm o sărăti, care și cum a spus dumneavoastră, să fim luați în seamă sau nu, nu știi, că nu știi până atunci câtă presă mai rămânea până atunci. Cam văd că cam se răresc și presa care rămâne majoritate controlată și nu știu dacă se dă voie. Doar de anume atunci în campanie electorală vor fi obligați deja, dar pe toți să ne cheme, să ne invite, să spunem și noi oful nostru, ce ne doare. Domnule Furdui, dar puteți să răspundeți dumneavoastră, domnul Donică. Sunt niște zvonuri la Chișinău în ultima vreme. Bun, ele sunt lansate de mai mulți reprezentanți ai partidelor de opoziție. Zvonuri conform cărora Partidul de Guvernământ a început o așa zisă vânătoare de primari, pentru ca aceștia, volens, nolens, să adere la partidul care controlează toată țara, pentru că speră ei așa, și așa au sperat toate guvernările, cu cât mai mulți primari, cu atât mai mare rezultat va obține formațiunea respectivă. Aveți sesizări din teritoriul la subiectul ăsta sau astea zvonuri lansate de către opoziție și nimic nu este adevărat? În primul rând vreau două cuvinte despre la prima întrebare dumneavoastră. Chiar vă rog. Despre comunicarea, despre interesul față de administrația locală. Vreau să spun că noi ne apropiem de o dată foarte interesantă, care este 1 februarie, ziua autonomiei locale și a lucrătorilor din administrația publică locală. Din informația care o avem la moment, va fi organizată iarăși o astfel de ședință, care cândva a fost organizată de fostele guverne, atunci când au adunat toți primarii, toți reprezentanții administrației locale, nivel 1, 2, și au avut un eveniment și unde s-au discutat și probleme, s-au discutat despre realizări care erau și așa mai departe. În afară de aceasta, dacă vorbim despre comunicare, într-adevăr, vreau să vă spun că De la început existau mari probleme ceea ce înseamnă comunicarea. Aceasta se manifestă prin faptul că foarte multe conducători chiar de autorităților centrale, ministerii și mai departe, chiar și până în prezent nu prea s-au întâlnit cu autoritățile locale, am în vedere la nivel instituțional, chiar atât cu noi. Cu excepția unor câtorva miniștri, spunem așa, care au mai ținut mâna pe puls, spunem așa. Și aceasta a fost o problemă mare de comunicare și asta a dus la mai multe neînțelegeri chiar între administrația locală și cea centrală, pe diferite domenii. S-au adoptat niște decizii, nu până la urmă clare, care permanent ridicau întrebări. Știți foarte mult scandalurile cele care erau și cu niște finanțări, și cu lemnele, problema, și cu acum cu spitale, și cu una, și cu alta. Dar, deci erau mai multe probleme din cauza, iată, lipsei acestei de comunicare. Totuși, trebuie să îi dăm ceea Cezarului. În ultimele 3 luni, spunem așa, începând undeva din septembrie 2022, impresia că lucrurile s-au mai schimbat spre bine. A început să funcționeze comisia paritară, a fost creată comisia paritară dintre administrația centrală și locală, paritară să jumătate membri a guvernului, în frunte cu prim-ministru și președintele Calmului, doamna Badan Tatiana, și respectiv altă jumătate reprezentanții administrației locale. Au fost formați, au început să funcționeze grupurile de lucru,
specializate pe domeniul infrastructurii, de exemplu, finanțe și așa mai departe, într-o măsură mai mică sau mai mare. Clar, lucru tot iarăși depinde de factorul subiectiv al ministrului. Dacă ministrul într-adevăr a luat-o serios lucrurile acestea, atunci lucrurile merg și pe domeniul celălalt. Și chiar vă spun, înspre sfârșitul anului, măcar că la început exista un mod pesimism, dar spre sfârșitul anului au fost și unele decizii luate și adoptate de Parlament, destul de important pentru administrație locală. Eu personal, ca specialist în domeniul ăsta, cred că ele poartă mai degrabă un caracter strategic, care vor aduce administrația locală beneficii pe termen mediu și lung. În special, menționez acest lucru legat de adoptarea, rezolvarea problemei cu obiectivele acvatice. Foarte important era că nu era clar iazurile aparțin, cui aparțin, trebuie să plătească venituri în bugete locale și mai departe. Cu cotele valorice, o problemă de 10 de ani iarăși a fost rezolvată. În afară de asta, la nivel financiar, s-au scos plafoanele, i s-a dat drept. A fost decentralizată în genere impozit pe funciar, pe terenurile agricole și pe imobil în general. A fost transferat dreptul administrației locale să decidă ei, la nivel local, cu populația, cu agenții economici, astea, limitele maximale de impozitare. Și încă un lucru foarte important, în opinia mea, a fost schimbată destinația banilor care vin pentru drumuri. În ce sens schimbată? I s-a dat din transferul cu destinație specială, strict pentru domeniul respectiv, pentru drumuri, i s-a dat dreptul administrației publice locale, de nivelul întâi, în primul rând, să decidă ei ce fac cu dânsele. Eu cred că, adică, în anul ăsta poți tu să le acumulezi 2-3 ani, acum au posibilitatea, fie poți să pui ca o contribuție la un proiect mai mare, fie poți să le cheltui în anul ăsta, să faci întâi apă și canalizare, și după asta, anii următori, le folosești pentru a acoperi deja găurile acestea, gropile și așa mai departe. Deci, din punctul ăsta de vedere, noi vedem un anumit progres. Probabil, aceasta sub influența inclusiv a faptului că vine un an electoral, plus la aceasta noi avem niște angajamente față de Consiliul Europei, am semnat niște documente, precum este foaia de parcurs, și acolo sunt lucruri care cereau de la guvern acțiuni. Și plus aceasta este acea foaie de parcurs ca Republica Moldova ca stat candidat la Uniunea Europeană și a asumat inclusiv obligații de a implementa anumite reforme pe direcția aceasta. Deci, din punctul de vedere a comunicării, iată, cam asta e situația. Noi foarte mult sperăm că în continuare procesul ăsta va continua de comunicare, de mai deschidere mai mare, că este potențial foarte mare în acest sens, pentru că se încep discuțiile în cazul dat pe reforma administrației publice. Este un proiect strategic care în curând va fi dat. Ajungem și la asta. Da, vom discuta. Deci, sunt foarte multe teme, mai ales că an electoral și extrem de important va fi discuție și administrația locală, cum ați menționat dumneavoastră, va deveni brusc foarte, foarte importante. Plus asta, apropo, de la nivel de comunicat, decât eu știu că tot la capitolul ăsta, eu știu, BIF, plus. Da, un plus poate pus faptul că totuși s-au intensificat aceste vizite în teritoriu, ședințele guvernului în teritoriu, o vedem și pe doamna președinte, pe doamna prim-ministru, circul prin teritoriu și așa mai departe, parcă se întâlnește, inclusiv, apropo, sunt vizite separate cu asociațiile primarilor raionale, da, și au niște astfel de vizite. Sperăm că lucrurile acestea tot au influențat ceea ce s-a întâmplat în ultimul timp. Și răspunzând la a doua întrebare a dumneavoastră, referitor la presiuni, știm foarte bine că întotdeauna când vin alegerile, aceasta este o problemă mare pentru autoritățile locale, în mod special, întotdeauna, în Republica Moldova, asta e o tradiție așa negativă, de brusc cei care sunt la guvernare, partidele, încep să atragă atenție, câteodată excesiv de mult, asupra unor primari. Dumneavoastră ați folosit termenul divânătoare a primarilor, știm foarte bine că întotdeauna a existat acest proces. Eu, drept că pot să vă spun că, deși poate nu este acum, nu sunt încă suficiente semnale că există așa o vânătoare sau un proces intens cum a fost, au existat mai înainte, dar oricum avem niște semnale, într-adevăr, că unii primari încep să simtă pe diferite căi, poate mai așa, ușurel, mai să spunem așa, mai sofisticat, dar brusc unii primari, de exemplu, unii s-au trezit cu niște controale
De exemplu, la alți primari, de asemenea, acolo li se dă de știri despre unele aspecte, că ar trebui să atragă atenție, că unele rude a lor, de exemplu, care ocupă niște funcții în stat, tot, deci niște metode care cândva s-au folosit mai înainte, dar repet, încă nu putem spune că există așa un proces așa pronunțat, chiar dacă comparăm cu perioadele anterioare, atunci care evident, ține minte cum exista un proces întreg de dosare penale intentate, organele de control erau aruncate asupra primarilor, noi din cauza aceasta permanent aveam probleme și cu Consiliul Europei ajungese, dar știți foarte multe cazuri și atunci cu primarul de Basarabeasca, primarul de Taraclie, municipiul Chișinău, știm bine, s-a finalizat și procesul în sfârșit, întrebarea apare cât a durat, câți ani a durat și la urmă urmei totuși primarul, ex-primarul de Chișinău, Dorin Chertoc, a fost achitat. Întrebarea noastră întotdeauna era cine să răspundă pentru toate abuzurile cele din partea anchetatorilor, procurorilor, judecătorilor. Într-adevăr, e o problemă foarte serioasă. Eu cred că cândva noi toți trebuie să răspundem și să eliminăm aceste posibilități. Și încă un aspect foarte important, mie îmi pare din punctul ăsta de vedere, că totuși comparativ cu situația care a existat chiar vreo 3, 4, 5 ani în urmă, situația acum puțin e alta din ce punct de vedere? Pentru că înainte presiunea, în afară de presiunile astea care vă spuneam, erau exercitate prin intermediul diferite organe a statului, da? De control, de justiție și așa mai departe, mai era o presiune din punct de vedere a finanțărilor care se acordau. Totuși, în ultimii 3-4 ani, spunem așa, inclusiv cu contribuția noastră, cu propunerile noastre a Congresului Autorităților Locale, s-au mai schimbat niște lucruri importante care au permis autorităților locale să aibă o mai mare independență, autonomie, să nu fie atât de dependenți de centru. Sigur că nu putem spune că a dispărut complet dependența aceasta. Se iau, cred că mai există mai multe pârghii prin care se poate influența, dar totuși iată, noi eu cred că din punctul ăsta de vedere am evoluat și eu încă o dată pot confirma faptul că calea pe care noi cândva am luat-o spre a asigura cât mai multă autonomie financiară, patrimonială pentru administrația locală este calea cea corectă, care la urmă urme nu permite factorul politic să se amestece excesiv. Sigur încă nu e nimeni totul ideal, dar cu siguranță asta e calea care poate să, la urmă urme să ne ducă la o situație când abuzurile și presiunea politică mai mult ține de un factor subiectiv. Pentru că, iată, v-am spus câteva semnale, după analiza noastră, mai mult asta au fost niște semnale din cauza că unii reprezentanți, spunem așa, a politicului în teritoriu, cam așa înțeleg modul de acțiune în raport cu administrația locală, repetând, de fapt, acțiunile celor anteriori. Dar ca să existe așa o tendință generală și o comandă, spunem așa, cel puțin pentru mine încă nu există certitudine. Domnul Tonică, dar dumneavoastră, ați fost abordat cumva sau poate colegii de dumneavoastră, când dau seama că vorbiți cu primarii, cel puțin din raza municipiului Chișinău, dar poate și cu alții, nu știu, din directorul mai încolo? Da, vorbesc în primul rând și mai des cu primarii din suburbia municipiului Chișinău. Deci sunt sigur 100%, deci eu am câteva cazuri concrete, vorbind cu colegii de primari din suburbii, care au spus că au fost abordat și foarte așa insistent să treacă și așa mai departe. Și vreau să vă spun că ei toți se indignați, clar că se fac, mai pe scurt, cum făcea Plăhătniu că așa se face și acum? Așa în două cuvinte, eu nu îi vorbesc mult și vreau să vă spun cum a fost pe timpul lui Plăhătniu abordați primarii, când nu vrei cu ghinișorul, te luau cu rău. Fix așa încearcă și combinatorii ăștia să facă. Numai că lor n-ați primească, dacă cândva deputații încă la Plăhătniuc trășeau cu sutele, dacă țineți minte, eu o câștigat în parcă democrație vreo 70 de deputați, dar până la urmă a ajuns vreo 300 ceva la dânșa la Partidul Democrat. De dacă și primarii vedeau că este oricare, adică, speranță sau încredere că va reuși Plăhătniuc să-i tragă mai sus. Dar măi, că să-ți pornești cu Maia Sandu, să treci și kamikadze, înțelegi foarte bine că partidul ăsta șansă nu mai are și nimeni nici nu vrea să lege cu dânsul, nici din primari.
primarii care sunt al lor, dar n-au încotro, cu dânsul a ajuns primar și cu dânsul să meargă. Dar de ce spun așa, de atât că într-adevăr se folosesc diferite metode de murdare, dacă nu vrei cu ghinișorul, înseamnă că se începe, cum a spus domnul director, diferite controle, chestii, dosare și așa mai departe, sau amenințări. De ce eu vreau să vă spun sigur, 100% că asta nu sunt vorbi, zvonuri, eu m-am convins că asta 100% este așa ceva. Că primarii sunt abordați și chiar impuși câteodată să treacă la Partidul Social, Partidul PAS. Știți, aici doar să adaug, este... Noi cu toți cunoaștem foarte bine lucrul acesta și înțelegem că orice partid care e la guvernare, orice care s-au perindat în Republica Moldova, întotdeauna când veneau alegeri locale, încercau să atragă atenție la primari, primari buni. Ca să, și asta, pe de-o parte, asta e un lucru parcă firesc și e normal. Da? No, întrebarea cea mai mare și ceea ce domnul primar spune este metodele care sunt folosite în cazul dat. Iată că dumneavoastră ați menționat pe Plăhătniuc, dar cam tot aceleași metode. Sincer, eu să vă spun, este mare diferență. Posibil, unii din dâși folosesc aceleași da, metode, dar ce, prin ceea ce au trecut primarii în perioada aceea, că eu nu i-aș invidia pe nimeni în cazul dat, pentru că avem primari care au decedat din cauza cu mascați, cu, pentru nimica toată, presiuni pe copii, pe frați, surori, business-uri, care... Ceea ce s-a întâmplat atunci, într-adevăr, noi eram la limite. Chiar și noi, ca organizație, am avut o presiune enormă, că vreau să ne închidă gură, că noi cazurile astea le aduceam în evidență, ne adăseam la Consiliul Europei și așa mai departe, și am devenit iar și inamici și așa mai departe. Deci, asta e extrem de important, ca să fie create niște mecanisme și niște, o situație de acest gen, ca politicul să nu aibă atâta marjă, atât de largă, ca să influențeze administrația locală și să amestece. Și una din modalități de a rezolva problema aceasta este ceea ce noi de mai mulți ani spunem, cât mai mare autonomie financiară, cât mai mare autonomie organizațională, patrimonială și așa mai departe. Și sigur că un element foarte important în justiție. Primarul trebuie să aibă posibilitatea să se apere într-o justiție care funcțională. Da, și că avem niște reforme acolo. Da. Domnule Mimi, poate întrebarea mea următoare va fi cam generală, dar e sau chiar foarte importantă. Cum stăm noi la capitolul depopularea satelor? Poate aveți niște prognoze, în special dumneavoastră, e cu dumneavoastră caz concret. Câți oameni erau în sat când ați câștigat primul mandat și câți sunt azi? Bun, eu înțeleg, municipiul Chișinău poate e un pic altfel decât ceva mai despre nord sau spre sud, est, vest, că e mai aproape de inima orașului, mai aproape de inima țării, posibilități mai multe, dar poate dumneavoastră aveți niște prognoze și niște cifre mai clare, ce se întâmplă, pentru că eu vă dau exemplu propriu, eu cu nevastă mea sunt căsătorit din 2012, ea este originară dintr-un sat din raionul Iediniț. Și iată, an de an, de sărbători, tot mergem încolo, mergem. Și de la an la an eu văd străzile mai pustii și mai pustii și mai pustii. Și eu mă duc în mare parte de sărbători, când străzile trebuie să fie pline. De asta ca exemplu vă dau. Haideți să începem cu dumneavoastră. Ce era la început din mandat și aveți la ora actuală? Eu vreau să vă spun așa, dacă să comparăm cum a fost și cum este, deci eu acum am observat că deja încep și gospodarii care mai erau, sunt foarte mulți, înainte spunea că se ducă cei dame deja care nu mai au și să ocupa în țară, nu mai au ce face. Acum deja și oamenii care aveau ocupație, deja ceva s-o ocupau, s-o produceau, s-o încep să plece din țară, înțelegeți? Chiar și nu de mult am vorbit cu un agent economic, tot nu am spus, dar noi folosim, atât plătesc lumina, atât plătesc gazul, o grămadă de bani, am cu resursele este energetice, tot s-a scumpit. Și el spune, eu mai bine mă duc în peste hotare și voi lucra, voi primi un salariu stabil și bun și nu mai gândi eu cum să hrănesc 10 sau 20 de lucrători, eu pe dânsă îi hrănesc, dar singur rămân cu nimic practic. Deci eu vreau să vă spun că dacă spunem de Condrița concret, da, pleacă peste hotare oameni, dar totuși căsile nu rămân nelocuibile, de atât cum ați menționat dumneavoastră, suntem cu Chișinău, o zonă destul de pitorească și vin alții să procură căsile și să fac cavile. Da?
Deci, dar exodul este și este, vreau să vă spun că e destul de... Mulți oameni, într-adevăr, stau cu gândul să plece. Foarte mulți, de tăcă, numai din motivul financiar. Finanțele în ziua de astăzi, vă spun că salariile la noi sunt așa un fel de... Ele numai denumire de salarii. Dar dacă real să o luăm la noi în țară, asta cum era în secolul acela, eu nu știu, real e robie, robie legalizată. Și vă spun concret, dacă ca să înțelegeți. Mai cei care lucrează la eu stat. Eu ca primar astăzi, a fost pe timpul acela, sau chiar și astăzi, eu trebuie să fie, eu pot, te temi așa că te gândești, n-a să mă închid nimeni la pușcărie pe urmă pe mine, cândva, ca zic că Donica în 2020 l-a angajat la primărie un lucrător care îi dădea, de exemplu, tractorist, 1.800 de lei, așa consilierii locarului, deci 1.800 de lei. Și mai mult nu poți să dai, consilierii așa au decis. Pe lună? Pe lună. Înseamnă că eu am încheiat un contract de muncă și eu înțeleg că omul este săracul, dar el e rob. Și nu e rob așa simplu, dar încă, știți cum, vai de cap lui. Pe timpuri, dacă cândva dădeau aur pe roi și îi cumpărau de la piață, ori de unii cumpărau robi și aia, aveau grijă de dânsă, îi hrăneau de 2-3 ori pe zi, aveau grijă să nu se îmbolnăjească. Că dădeau aur pe dânsul să nu moară. Dar la noi și la noi dai un salariu, așa numit salariu, lui nu ajunge nici de hrană, nici de îmbrăcăminte, nici de casă, nici de gospodărie, de nimic. De ce vreau să vă spun că salariile sunt foarte mici în țară, agenții economici fug de atâta că puterea de cumpărare foarte slabă deja la clienții viitori, adică oamenii au puțini bani și exodul e mare și a să fie încă și mai mare, îmi pare rău, dar văd că oamenii deja pur și simplu deja se pierd speranța, dar cum spun la moldoveni, speranța mare ultima. Dar oricum moare. De populare e o problemă, eu cred că cu siguranță, cu dânsa se poate fluturat foarte ușor și e adevărat, este o problemă și caracteristică pentru astfel de țări, cum este Republica Moldova, da, și toate. Dacă o să vedeți, toate din sud-estul și estul Europei, toate se confruntă cu acest fenomen. Întrebarea și la care noi trebuie să răspundem, dar care sunt cauzele și de ce atâta durează procesul ăsta, că știți că și noi am avut valuri întregi acolo, mai activ, mai puțin. Cu siguranță ea încă continuă. Domnul primar foarte bine a menționat cauzele, motivele, pentru că foarte mult lume înțelege, vrea să trăiască acum. Ea nu așteaptă niște procese de astea complexe ca să rezolve din punct de vedere mentalitatea să schimbe, să schimbe politicile sau mediul, cum zice, de afaceri, da? Și cu atât mai mult în țări de astea care trec extrem de corupte, da? Unde oamenii, se, mai ales care vin la guvernare, nu vin mare parte, hai să spunem așa, nu vin pentru a, într-adevăr, a mișca lucrurile cu viziuni strategice, dar vin, ei știu că, vă întreb, câte guverne noi am avut în ultimii 10 ani. Știți? Aproximativ 13-14 guverne. Închipuiți-vă. Oamenilor repede ceva trebuie să rezolve niște probleme. Asta e deja în mentalitatea. Toți gândesc asta. Ei n-au când să gândească la niște politici, la schimbarea situației pe termen măcar mediu, da? Pe termen lung. Pentru că tot ce aceasta de populare este legată anume de aceasta, de condițiile de trai, de economie, de educație inclusiv. De ce nu la noi, iată, noi toți ne străduim sau toată lumea care are posibilități străduie ca copiilor să plece undeva, psihotare, să facă studii, chestii și mai departe. Ele toate lucrurile sunt legate una de alta și tot aceasta înseamnă de populare, mediul de afaceri iarăși pleacă lumea, eu singur am rude, neamuri și așa mai departe. Eu vreau să vă dau un exemplu chiar personal la noi. Iată, lasă trebuie răspunsuri. De exemplu, cum un foarte bun a meu apropiat persoană, fiind antrenor emerit a Republicii Moldova, fiind investit în dânsul o grămadă, da? El devenind, având campion și mondial și mai departe, o luat într-o zi, lucrând la o școală sportivă, spunem așa, o luat într-o zi și o hotărât, pentru că el are doi copii, trebuie să-i crească și mai departe, salariul vreo 6.000, nu știu cât e, asta el a zis, gata, pentru ce? Și a plecat în Germania și să vedeți, se ocupă mai departe tot cu lucru drag. În afară de asta mai lucrează pe undeva și cumva condiții bune. Și aici e un factor foarte important. Iată, știți, e o problemă foarte mare
Ceea ce am spus ține de, de orice sferă, domeniu, eu știu, educație, vedeți cum pleacă oameni, profesori, medicină. De ce pleacă în alte țări, de exemplu, în România, în ultimul timp, acolo s-au ridicat condițiile de viață mai bune, sau în Germania, sau în alte părți, salarii, da? Și salarii și tot din toate punctele de vedere. Dar uitați-vă ce se întâmplă. Pentru că noi vrem reforme, noi vrem reforme calitative, noi vrem ca, iată, situația să schimbe cu adevărat, să nu rămânem numai la strategie și planuri. Și iată, întrebarea este, cu toții știm ce se întâmplă în domeniul funcției publice, funcționarilor publice. Cel puțin, iată, aici e o catastrofă enormă, ceea ce nu înțeleg guvernanții și am vedere pe toți, și actuali și anteriori. Tot invocă niște motive că fondul monetar nu ne permite nou să schimbăm situația la nivel de salarizare, că iarăși ceva nu merge și așa mai departe. Dar noi dacă nu rupim cercul ăsta vicios, cine o să implementeze astea, politicile astea, planurile, strategiile? Pentru că aici este mare problemă. Dar eu vreau să spun că e dezastru și domn primar știe foarte bine cum e în administrația locală, cum, de unde se găsești tu oameni, specialiști care se presteze servicii calitative, să pregătească niște legi, proiecte de decizii, eu știu, politici locale, economice, de dezvoltare și așa mai departe. Deci sunt niște lucruri foarte legate unele de altele și ca să schimbăm situația cu depopulare, dar sunt exemple. Iată, fix același, prin același proces, eu am observat, au trecut astfel de țări cum Polonia. Și acum se vorbește, și țările Baltice, se vorbește că acolo deja are loc o stabilizare și lucrurile se întorc. Pentru că eu tot am nevoie de stabilitate. Stabilitate vrea regizorul, vrea publicitate. Am tocmai înțeles. Momentul în care trebuie să o luăm. Vă rog, după care revenim. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor. Domn Nimic, vorbeam la început de emisiune cu an electoral. Domnul Donică, dumneavoastră ne-ați spus și acum jumătate de an la emisiune, dar poate v-ați răzgândit între timp. Ce ați decis anul ăsta? Candidați încă o dată pentru funcția de primar de Condrița sau vă luați dumneavoastră bagajele și... Nu, știți, am întâlnit des, multe ori, primari care spun că nu voi candida, că nu-mi mai trebuie, că probleme cu oamenii, nu înțeleg și așa mai departe. Eu voi spune sincer, candidez numai decât, dar ca candidat la funcție de primar în satul Condrița, deoarece este, am fost sincer și sunt, deci, e un proiect politic, nu pot să las așa și vreau să demonstrez că totuși în țara asta nu e chiar așa, chiar și cu reforma asta administrativ-teritorială, care spun că cea mai mare problemă, că satele sărace, n-au șansă, n-au asta, se poate de demonstrat că au șansă, fiecare gospodărie trebuie să aibă gospodarul lor și trebuie să facă fiecare să gândească la localitatea lui. Deci eu voi candida numai decât și nu numai la... Adică voi... Da, asta era următoarea întrebare. Spuneați tot acum jumătate de an când ne-am văzut aici în studio că veți candida și la funcția de primar al municipiului Chișinău. Da, deci legea vă permite. Da, legea mi permite să candidez și la funcția de primar general, deoarece deja e de nivelul 2. Uh-huh. Deci și cum am și candidat alegerile anterioare în 2019 și candidat primar general și candidat în funcție de primar a satului Condrița. Și voi candida numai decât. Și nu vă temeți candidați contra candidaților PAS? Atât în Condrița cât și în Chișinău? Totuși au susținerea partidului de guvernament. De ce să mă tem? Eu nu mă întimund pe timpurile cele din nimeni, dar mă este de... Asta că cum ai compara, că cândva nu te timod de ghiene, dar mă este de un pudel. Asta e bătaie de joc, știți cum. Așa, eu ați participat, fiecare are dreptul să participe la alegeri, ați participăm, fiecare cu idei, dar candidații, vă spun de la început că candidații PAS-ului vor fi slabi. Și dacă am vorbit data trecută, deci pleacă, eu acum am conștientizat că, de fapt, moldovenii în ziua de astăzi pleacă cel mai tare din motivul că nu mai au speranță în politicienii ăștia noștri că vor face ceva. Deoarece ei au votat masiv partidul PAS, care cu blocul acum, da? Care au spus că acum o să fie ghini, acum o să fie pensii de 2000 de lei. E elementar. Pensionarii au ajuns pe invalidi, dacă avem invalidi fără cioare, fără mâini, prânesc 1500 de lei pe lună. Eu zic că minimum o să fie pensie 2000. Deci oamenii așa de tare au crezut în trânsă și cu atâta speranță a fost că se vor schimba lucrurile spre bine acum. Nu acum și nu pe urmă, da? Acum s-a schimbat, s-a stărat, am 30 de ani.
Și când o vezi că a fost mințit de mincinoși ăștia, de altfel nu poți să-i numești, când numai niște mincinoși, poate bate joc de pensionieri și de invalidi, să-i mințească așa de tare, așa de urât. Asta e îndeopște. De ce oamenii e ca și pleacă? Că nu au speranță că în țara asta cândva va fi odată dreptate și oamenii ăștia care vin la putere, hăpțâni ăștia care nu se pot sătura de bogății și de milioane și de combinații, se vor mai gândi cum să împartă o leacă și cu oamenii. Ei că nu cred în asta. Și tot pleacă. Este o idee la Chișinău ca toate partidele să înainteze un candidat comun pentru a-l dobori astfel pe Ion Ceban. Susțineți ideea asta sau nu prea o agreați? Uitați-o care chestie. Asta tot timp, din punct de vedere politic, tot timp a fost așa mișcări. Haideți să ne unim toți împotriva la unul sau invers. Eu, de exemplu, vă spun sincer, nu văd astăzi, nu văd, na, că să aibă șansă astăzi partidele politice și alte cu alți candidați mai puternici decât primarul general. Și vă spun sincer, deși de atât că primarul general a demonstrat că din Chișinău se poate face ceva frumos. Și atunci de ce candidați? Uitați-vă care chestie. Să nu uităm un loc. Și să fiu sincer, nu, eu n-ați mă bat cu pomnul în chept, am că eu precis câștig primărie, cum o fac majoritatea, mai ales lideri de formațiuni politici, cum sunt eu. N-au dreptul să vorbească altul. Numai eu ați câștig și... Nu. Știți, devenind primar, de fapt, am înțeles subdesubturile administrației publice locale, primăriilor. Deci, ca să știți, majoritatea lucrurilor nu decide primarul ce face și ce se face în primărie. Deci, fără Consiliul Municipal, dacă vorbim în cazul primarul general, primarul general nu poate face nimic. Deci, este puterea deliberativă. Deci, eu, ca un lider a unei formațiuni politice, și normal că îmi pun ca scop, ca să avem o fracțiune în Consiliul Municipal, da, ca Mișcarea Profesioniștilor Speranță, să aibă și fracțiunea sa. Deci, în același timp, încercând să concurez cu primarul actual, am început Chișinău. Deci, de ce v-am spus sincer, de ce voi candidați și voi merge în această luptă? Dar câștigați la Condrița, veți avea voie să fiți primar și de Condrița și dacă ajungeți în CMC, aveți voie să fiți și consilier municipal? Nu, nu voi fi. Deci avem echipă în Consiliul Municipal care va fi băieți care vor lucra în cadrul fracțiunii Consiliului Municipal ca consilier municipal. Deci nu e... Știți cum, primarul nu poate de tăi să ocupe. Într-adevăr, e foarte mult de lucru. Poate cuiva pare că nu mă stai și nu faci nimic, practic, dar e mult de lucru și trebuie să te decizi. Ori ești primar, ori ești consilier municipal, ori ești... Nu poți fi și acolo și acolo. Din punct de vedere a timpului nu se permite. Am înțeles. Domnule Furdoi, noi săptămâna trecută a fost vicepremierul țării în ospiții, domnul Andrei Stoinu, la emisiune și eu l-am întrebat, zic, domnul vicepremier, nu e serios din partea guvernului când anunță majorarea pentru bugetar de 1300 de lei și ca până la urmă banii trebuie să identifice autoritățile locale. Domnul Spână m-a acuzat de fapt că o manipulează în emisie directă și a zis că de fapt guvernul alocă banii administrațiile locale doar pentru angajații primăriei sau ceva de genul ăsta. Cine mint? Eu, Spână sau dumneavoastră? Eu cred că s-au dreptate aici. Asta cum? Nu, eu înțeleg dumneavoastră vreți că așa evreiește să fie toți împăcați? Care deci este decizia guvernului? Da, vă rog. Nu poți să adui tot în coș, pentru că într-adevăr sunt diferite categorii de bugetari. Pentru că decizia guvernului, înțeleg în acest sens, a fost de a mări cu 1300 la toți. Da. Absolut la toți. Indiferent, la nivel central, la nivel local, la toți. Inclusiv funcționari publici sau cei cu demnitate publică, adică primarii, viceprimarii și așa mai departe. Asta e una la mână. Și cu siguranță au prevăzut tot ce se finanțează la buget de stat, de exemplu, inclusiv școlile, grădinițele, am în vedere la nivel de salarizare, toți funcționarii la nivel central, ministerii, agenții și așa mai departe care cad sub această lege, banii vin de la bugetul de stat. Da. Însă, aici apare o problemuță din opinia noastră și vreau să spun, apropo, noi, ca Congresul Autorităților Locale, noi ne-am adresat, înainte că să fie adoptată această lege, am încercat să le explicăm că în raport cu administrația locală, această mărire de 1300 de lei pentru toți
Și cum ați menționat și dumneavoastră, și pusă pe umerii administrației locale, de fapt, adică celor care lucrează pentru administrația locală, am în vedere în aparatul, da, funcționari în cadrul administrației locale sau alte instituții, cultură, sunt biblioteci și mai departe, sunt o serie de instituții care sunt în subordinea administrației locale direct și ei plătite din bugetul local. Uh-huh. Buget local. Păi și noi am argumentat înainte să aprobe această lege, modificare la bugetul de stat, deci că nu este corect când unul mărește, are competență de a mări salariile, dar din contul altuia, adică din contul bugetelor locale în cazul dat. În cazul dat, poziția noastră era în felul următor. Ori descentralizați tot domeniul de salarizare și politica salarială, o descentralizați către administrația locală și le dați și venituri, și atunci ei decid, în dependență de buget local, de posibilități, măresc cu 1.000 de lei, cu 500 de lei, cu 2.000, cu 3.000 și așa mai departe. Dar asta e decizia proprie deja, administrația locală. Însă cum s-a primit? S-a primit că guvernul și parlamentul au adoptat decizia cu 1.300 de lei, dar într-adevăr, în raport cu administrația locală, a indicat, nu le-a dat surse, n-a acoperit această mărire și a spus că identificați surse de venit. Asta a doua parte a problemei. Mai este încă. Dar, totuși, trebuie să fim obiectivi în cazul dat. Guvernul și-a dat seama, deși poziția Ministerului Finanțelor tot este așa confuză, pentru că noi în rândul repetat ne-am adresat și am atras atenție că ei trebuie să acopere pentru administrația locală. Cel puțin la momentul actual, până când n-au modificat legislație, n-au descentralizat complet domeniul. Și totuși, fiind conștienți de faptul ăsta, au fost introduse câteva modificări care le permit prin autorități locale de primul nivel, de administrația locală, primăriile, le-au permis ce să facă? Iată, au scos plafoanele acestea maximale în domeniul impozitelor pe imobil și funciar, indicând administrația locală, poftim, aici aveți potențial, puteți să acoperiți, v-am dat instrumentul. Și a doilea, au permis ca resursele care vin din taxa pe drumuri, care vin la buget local 100%, prin număr de populație, cum se calculează, să fie folosite inclusiv în acest scop, poate să fie folosit, de acoperire acestui deficit pentru la salarizare. Deci, spunem, banii nu merg la drumuri, dar merg la ceea ce a promis guvernul. Adică pot, nu că nu merg, dar pot fi folosite dacă nu identifică alte surse, dacă n-au altă acoperire. La ce noi am spus, că eu am spus de la început, sunt niște inițiative foarte bune pentru administrația locală, în general, strategic. Însă abordarea aceasta, când tu mărești cu 1.300 de lei, dar o faci cumva din contul bugetelor locale, banilor în bugetele locale, nu este corectă. În opinia noastră, noi am adus argumente din punct de vedere legal, al legislației, pentru că îți primește că în caz, avem o grămadă de norme legale care zic că orice cheltuială impusă în mod unilateral de guvern în raport cu administrația locală, ea trebuie să fie acoperită. Tu ești atât de bun într-o an electoral și dai niște scutiri, de exemplu, sunt niște impozite și taxe locale, administrații locale, dar tu te gândești numai din punct de vedere electoral, apoi fii bun și acoperi pierderile bugetelor locale. Fix așa și cu cheltuiala asta de 1.300 de lei. Ai mărit, ai vrut să fii bun și este ok. Că este încă o nuanță, că în raport cu funcționarii din primării, vrei, nu vrei, dar trebuie să găsești banii ăștia să le dai, pentru că situația e complicată cu salarizarea. Dar dacă tu ai mărit, înseamnă că fii bun și dă acoperirea aceasta. Așa e corect să fie. Noi să mai avem încă discuții, eu știu că problema aceasta abia își ia elan. Știu că foarte mulți primari acum se organizează și pregătesc anumite adresări către prim-ministru, către Ministerul Finanțelor. Pentru că nu au bani. Că nu au bani. Și într-adevăr, primarii, într-un an electoral, atunci când trebuie să facă mai multe lucruri și au avut mai multe angajamente, să folosești banii pentru drumuri în acest scop, mă rog, toți gândesc din punctul ăsta de vedere că poate nu este chiar bine și nu este corect.
Păi, și iată, asta e situația la moment. Eu cred că, eu sper foarte mult că noi o să avem niște discuții serioase pe tema asta. Plus aceasta, știți, aici s-a primit o situație, o altă situație care e de ani de zile. Și nu e de vorbă numai de guvernul acesta, dar mulți au folosit-o. Întotdeauna, când era vorba de mărirea salariilor, ce făceau guvernările anterioare? Inclusiv, cam, acum este o continuitate în sensul ăsta. Adică lăsau administrații locale să vedem dacă se descurcă. Dacă se descurcă, ok. Și atunci compensau la cei care parc nu se descurcau. Dar în realitate știți ce era situația? Iarăși, și aici e un element de nedreptate. Adică primăriile, care erau în mare parte buni gospodari, care adunau niște bani, da? Pentru că să mai facă un proiect, să mai construiască o bucățică de drum, un, eu știu, apeduc, canalizat, ceva, un serviciu, și adunau banii ăștia, iar că strizau într-un moment anumit, trebuie să cheltui banii ăștia pentru salarizare, în cazul dat. Iar ceilalți, cu experiență, care erau mai șmecheri, să-i spunem așa, cheltuiau toți banii, construiau și pe unul se trezeau, n-avem bani pentru salarii. Și atunci, fiți buni și dați, se adresau la minister și primeau banii ăștia. Și atunci, iarăși, întrebare, noi ce stimulăm în situația aceasta? Și iată, cam aceeași situație așa cum se primește. Numai că repet, eu încă o dată repet că totuși pentru administrația locală de nivelul 1, pentru primării, trebuie să recunoaștem, s-a mai dat niște instrumente care să le permit cumva să acopere această balanță. Dar marea problemă este nivelul 2. Chiar că pentru administrația locală de nivelul 2, inclusiv Chișinău și Bălți, nu această posibilitate de a folosi banii inclusiv pentru drumuri să fie folosiți inclusiv în domeniul acesta. Adică Bălți și Chișinău trebuie din unde vor să găsească banii. Ei de unde vor, din altfel, stai cheltuieli și așa mai departe. Probabil, ce mai mulți bugetari anume sunt Chișinău și Bălți. Da, și aici e vorba despre Chișinău, e 150 de milioane, eu nu știu, câteva zici, cred că de milioane la Bălți. Da, domnul Grigoriș spunea 17 milioane. Statele mai mari, da, statele personal mai mari și așa mai departe. Și iată aici, probabil se consideră că e din punct de vedere economic au mai mari posibilități, dar în general e un simț de este puțin de nedreptate aici, pentru că, și incorrectitudine, pentru că banii, într-adevăr, banii ăștia care sunt în domeniul administrației locale, ele sunt destinate anumitor proiecte de dezvoltare și mai departe. Și tu nu poți să vii, asta e ca practică, noi trebuie să o stopăm așa, practică, tu nu poți să vii cu inițiative care fac cheltuială pentru administrația locală, dar tot din contul lor. Dar decizia o e cineva la nivel central. Iată, lucrurile astea trebuie, cred că, schimbate. Domnul Donică, dumneavoastră aveți problema asta în contrița sau asta treaba lui Ion Ceban și Consiliul Municipal Chișinău? Nu, toți primari au problema asta. Dar, de fapt, eu vă spun sincer că șocat. Eu am mai văzut combinații, am fost atent la toate felurile de combinații. Cel mai bun combinator la noi era Plăhătniuc pe timpuri. El era băietul așa specializat pe combinații. Dar eu văd că băieții ăștia tot se învață bine de la, probabil de la dânsul, sau poate de la alt combinator care îi dirigează acum pe dânsul la nivel. Și nu numai Moldova, mă refer la Soros. Deci, eu vreau să vă spun că așa porcăreală și așa combinație, ele pur și simplu să fie folosite în campanie electorală, că noi am ridicat salariile cu 1.300 de lei. Dar de fapt aici voi singuri lămuriți. Cum poți spui că tu ridicăm salariile dacă singur nu le ridici? Deci până la urmă alții trebuie să le ridici. Primarii trebuie să caute banii, să idei, ori să taie din alte direcții, de exemplu să nu facă un drum trebuie. Dacă vrei să mărești salariul, ieși și găsești bani, identifică și mărești la nivel central și atât. Pentru contul ăsta trebuie mulți bani? Nu trebuie mulți bani, dar știți, vreau să vă spun, eu vorbesc acum la nivel de țară. E cea mai mare problemă e că combinatorii ăștia se gândesc că dacă ei au permis, adică noi mărim cu 1.300 de lei și mai la următoarele legeri zic că noi am ridicat salariile, noi am dat pensiile mai puțin de 2.000 de lei, nu pensii și așa mai departe. Știți, asta nu poți numi ridicare. Asta că cum spun cu indexarea, că noi mărim pensiile, dar asta indexarea e cu totul altceva. Indexare, dar mărire de pensii e cu totul altceva. Și nici nu-i conform la inflație. Da, indexare, dar majoritatea cred că, așa și spun mulți politicieni, că noi v-am mărit pensiile cu atâtea procente. Dar asta a fost indexare. Da, noi suntem de obște, așa indexarea să fie de două ori mai puțin, de fapt a fost inflația, așa ceva de mult nu a fost. Asta în de obște n-a să fie... Dar la dumneavoastră, domnule primar de Condrița, cred că situația trebuie să fie foarte bună. Ori Condrița e sat prezidențial.
Nu? Deci vreau să care spun sunt avantajele, apropo? Avantaje anume de ce trăiesc, locuiesc toți președinții de țară, acum în afară de Maia Sandu, ei nu locuiește în Condrița. Așa din când în când mai vine când era vara și la reședință, la aerul curat și așa mai departe. Dar nu locuiești. Avantajul anume din partea președinției sau instituției centrale nu sunt tot aceeași. Doar e grabă dezavantaj, domnul primar. E înconjurat de păduri, terenuri care nici nu le aparțin lor. Pădurile sunt amulțilvă, dar vreau să vă spun că avantajul nu mână ce e, că într-adevăr e un loc pitoresc, dar din punct de vedere altele avantaje de la nivel central nu avem. Poate spune că la nivel local că suntem avantajul, că suntem la suburbia municipiului Chișinău și avem șanse mai reale să ne dezvoltăm, să investim, să facem diferite proiecte, de exemplu, nu accesez proiecte de astea cu... Eu când am văzut combinația asta cu guvernul BAS, cu satul european, cu toate chestiile astea, nici n-am participat. Am vrut să participe. Stați, de ce combinații? Pentru că eu, dacă eu ascult pe cei de la guvernare, ei spun că satele au început să reînvie, că iată, datorită proiectului satul european, vin bani. Da, cât i-au spus? 2 miliarde? Întrebați, vă rog, specialiști și reprezentanți care s-au ocupat cu valorificarea banilor, adică da, care au dat bani. Câte miliarde, cum au spus ei 2 miliarde, câte miliarde s-au valorificat anul ăsta 2022? Nici 500 ceva, 500 ceva de milioane. La televizor vorbesc frumos, dar eu știu informații, primarii sunt, au făcut lucrări și nu prindeau bani de acolo că n-aveau bani, iar nu le ajunge bani. Asta la televizor e frumos, povestesc. Eu personal n-am participat, de ce că eu am văzut spotul ăsta președintelui Republicii Maia Sandu, că au spus că noi avem nevoie de acest sat european, că să facem să construim drumuri, să construim aceea și așa altă, dar până la urmă când am vrut să aplic să fac un drum, mi-au spus că reprezentanții mi-au spus că nu, drumurile nu intră în... Nu, drumurile. Dar președintele au spus. Drumurile clar, nu intră în satul european, sunt alte proiecte. Dar președintele țării au spus cu gura ei că noi avem nevoie prin acest proiect să facem drumuri bune ca în Europa. Și am văzut că sunt minciuni, sunt de urmă lor. Eu mai bine am participat la alt proiect și cu ajutorul Consiliului Municipal am făcut iluminarea stradală în satul Condrița. Haideți, eu sunt într-un rol polițistului bun. Vă rog. Ce e satul european? Domn primar, eu îl înțeleg foarte bine pentru că istoria noastră a demonstrat foarte bine că atunci când e vorba de bani pentru investiții, întotdeauna erau probleme mari. Politizare, știți foarte bine câte discuții erau pe tema asta, tăi se repartizau. Numai cât exemplul cel care când a fost adoptat, am văzut parlamentul anterior, mai tine că atunci când nocturn, bugetul, și când, nu știu, cumva banii au ajuns într-un raion, numai majoritatea pe investiții. Dacă vă aduceți aminte, erau aceasta. Haideți să-i dăm acezarului ce e acezarului. În primul rând, eu cred că fără a idealiza totuși programul este satul european, spre deosebire de altele, el reprezintă o mișcare înainte, mai n-am spus altceva, o mișcare înainte și respectiv în primul rând numărul foarte mare de proiecte care au câștigat. Eu, practic 90% au câștigat acolo, care au aplicat. Au fost cei care nu au aplicat și au câștigat. Adică elementul politic că au fost diminuat, să recunoaștem. Domnul primar zice, într-adevăr, dacă ne uităm la sumă, pur și simplu eu zilele acestea am participat la ședința Consiliului Național de Dezvoltare Local și Regională, unde s-a prezentat un raport și au fost implementat, câte sume și mai departe. Și știți ce interesant, lucruri pozitive. Eu încă o dată s-o demonstrat că toate poveștile astea despre faptul că localitățile mici avem, da, că avem prea multe, că n-au capacitate administrativă, din contra, raportul ăsta a arătat că situația e inversă. Vă închipuiți, pentru că domnul primar știe foarte bine, în primul rând a fost tare puțin timp, s-a dat o lună ca să aplice. Și s-au mobilizat așa de bine autoritățile locale. Eu cu 3-4 luni înainte, dar oricum, domn primar, noi avem doar o statistică de la PAS, practic 100 de primari erau oficial. Dar o câștigat 480 undeva de proiecte, eu vreau să spun, o câștigat diferiți chestii. Dar este problema asta de implementare, de achitări. Era la un, ce e mai important? Nu, era la un moment dat, dar la sfârșitul anului, iată, prin decembrie, la sfârșit, pentru că era toți ridicau primarii,
problema asta, au reușit totuși să fac plățile astea și le-au făcut, practic le-au acoperit în mare parte, poate mai sunt acolo. Și niște de milioane? Din 2 miliarde? 55% din tot suma a fost asimilat. Și eu de ce revin la capacitate? Că s-a demonstrat pe de o parte că au capacitate să scrie proiectele primăriile noastre, pe de altă parte au capacitate să asimileze fondurile, că tot ei s-au ocupat de achiziții. Și asta în condițiile cum e sistemul de achiziții în Moldova. Sunt primării de 6 ori au făcut achiziții din cauza că sunt șmecheri, companii specializate care blochează achizițiile. Contestă special, da? Termin, pe urmă, se anulează achizițiile, trebuie să faci din nou. Și aici e o problemă care trebuie rezolvat. Dar, în general, în trei luni nu s-au implementat, că s-au terminat procedurile prin august, sfârșitul august, începutul septembrie. Păi în 3 luni au fost asimilate peste 55%. Și amu după datele care le-am văzut deja, după cifre, respectiv, bani mai sunt, cum au fost planificate, până în primele 3 luni. Primul trimestru. Și drept că am avut asigurarea și am avut o promisiune că la rectificările bugetului care vor avea loc, va fi completat acest fond și vor fi asigurate tot finanțarea și plus la aceasta am ușor să înceapă un alt apel în februarie, va fi un nou apel care va permite iarăși să aplice. Sigur că nu e ideal tot. Noi am venit cu un pachet întreg de propuneri pentru modificare. Bine, da? Dar e o mișcare înainte, pentru că, într-adevăr, s-a diminuat foarte... Noi doar știm cum se împărțau banii înainte. Era anexa numărul 5, 6, da, în buget, da. Tot da. Strict politic se dădea la noștri pentru acoperiș. Și închipuiți-vă cu ce s-a ocupat Parlamentul. În loc să... Prima și a doua lectură, da, se vota, da, în 3 minute. Așa, da, și pe urmă ani... se rezolva. Negocieri erau, da? Dar principal că asta nu e treaba Parlamentului. Închipuiți-vă, Parlamentul, dita mai institut politică importantă, care trebuie să ocupe cu probleme strategice. Știți cu ce se ocupau? Se ocupau cu acoperișul de la Condrița, de exemplu. Sau cu eu nu știu, becul care trebuie să lumineze într-un sat. Nu, asta nu-i treaba deputaților. Și eu cred că din punctul ăsta noi am învasat o leacă, dar sunt încă probleme, sigur. Sunt. Ca să n-am probleme cu regizorul, haideți să dăm publicitate, după care revenim, vă rog. Publicitate, doamnelor și domnilor. Noi am revenit, doamnelor și domnilor, domnimii. Am eu un subiect pe care îl abordez de când e emisiunea asta, din 2012. El se numește Reforma Administrației Locale. Am înțeles că iarăși avem o strategie. Eu nu știu cât, adică îmi fac emisiunea asta, dar iarăși e strategie. Și iarăși se reformează administrația locală. Domn Furdu, de data asta ce reformăm? Și dacă va apărea o nouă strategie, dacă schimbă puterea în 2025, când au loc ordinarele. Așa, explicați-ne în română oamenilor ce ne așteptăm de data asta. Aveți dreptate, acum se discută despre o nouă strategie prin reforma administrației publice, în general și centrală și locală. S-a luat această abordare. Zilele următoare cred că va fi publicat, sau în perioada foarte scurtă următoare, este un angajament a nostru, dar el, știți care vine, mie mi se pare că puțin s-a interpretat cam greșit și s-a considerat că trebuie să avem o strategie, deși angajamentul nostru față de Uniunea Europeană să creștem capacitatea administrativă. Eu, sincer, încă până acum, pentru mine n-am clarificat dacă o strategie nouă va permite acest lucru de a crește capacitatea administrativă și o strategie, mai ales, care e pe un termen destul de lung de timp, 7 ani, foarte complex, care vizează foarte multe domenii. Nu știu dacă asta e suficient sau asta poate să rezolve problema aceasta. Faptul că avem încă o strategie, eu aș zice, din perioada care ați menționat-o, din 2012, asta e deja undeva a treia strategie. Dar mai erau două care au fost prelungite. Era strategia de centralizare administrativă din 2012 până în 2014, prelungită până în 2016 până în 2018, și după asta, în 2016, s-a aprobat o strategie tot, administrației publice, până în 2020. Principala soartă acestor strategii care a fost și e recunoscut oficial, în documente oficiale. Noi avem strategia privind Moldova 2030 și acolo este o analiză făcut cum s-au implementat strategiile, inclusiv pe domeniul nostru, e scris că până la 20% a fost implementare.
până la 20%. Asta e, eu cred că asta e una din cauzele de ce partenerii noștri de la Uniunea Europeană au menționat faptul ăsta că noi avem o capacitate administrativă în general ca stat foarte mică, pentru că noi nu putem implementa, nu avem capacitate. Și asta se leagă, știți, cu ceea ce am discutat mai înainte, cu situația în administrație publică, cu capacitatea administrației noastre, cu funcționarii care pleacă, care cadrele bune, de-aia puține au rămas sau sunt nevoiți să plece deoarece n-au condiții normale de muncă. Deci aici se intersectează toate această problematică care se numește capacitatea administrativă și care o să ne joace fiesta dacă noi nu vom schimba lucrurile cardinal. Pentru că problema Republicii Moldova Mare nu în lipsa de strategii, spunem așa, viziuni, undeva să ne mișcăm și așa mai departe, dar e lipsa de capacitate de a le implementa. Se primește un cerc vicios. Noi adoptăm strategia pentru ce? Ca să creștem capacitatea administrativă. Dar ca să creștem capacitatea administrativă, cineva a considerat, eu nu sunt de acord, de exemplu, cu această abordare, că ne trebuie o strategie. Și atunci așa, un cerc, să-i spunem așa, vicios, ceea ce mie mi se pare că ar trebui, din contră, de redus și de focusat pe niște chestiuni foarte concrete. Și să răspundem la câteva întrebări. Ce facem cu oamenii din administrația publică? Centrală și locală. Cum îi păstrăm, în primul rând? Îi motivăm, îi creăm condiții, mărim salariile și așa mai departe? Și cum aducem, a doua întrebare, cum aducem pe cei buni? Pentru că ceea ce s-a întâmplat pe parcursul anilor și inclusiv în ultimii câțiva ani, eu personal, în experiența mea, știu băieți bine pregătiți care vroiau să se dedice funcției publice și au asigurat această, știți cum se numește, memorie instituțională, au plecat. Și știți unde au plecat? De aici apare altă întrebare și problemă. Au plecat spre zona partenerilor de dezvoltare. Și sectorul neguvernamental. Adică noi în loc să întărim sectorul public, să le oferim condițiile necesare, motivația necesară ca să păstrăm oamenii și care să se îndeplinească, să adopte sau să implementeze în modul corespunzător, să aibă capacitatea asta să implementeze, noi cumva i-am alungat ca sistem, zic, i-am alungat, i-am împins și acum suntem nevoiți să beneficiem de niște servicii a unor consultanți care sunt destul de scumpi. Deci, situația cam asta e cu reformă. La moment, într-adevăr, noi avem, până când se discută și se urmărește scopul să fie aprobată această strategie. Domnul Prodău, haideți eu simplistă, foarte simplistă să vă întreb. Ce presupune această strategie? Unirea satelor, dispariția raioanelor sau consiliilor raionale, ori când auzim despre reforma administrației publice locale, cam la asta ne gândim noi cei care nu pricepem. Ok, cum i-am spus că sunt două componente. Reforma, această strategie se dorește să merge pe abordare că ea să îmbine reforma și administrației centrale și cele locale. Și este un lucru bun pentru că, într-adevăr, există o legătură. Pentru că dacă vrei să faci o reformă cu adevărat a sectorului public, trebuie tot să-ți clarifici la nivel central care funcții rămân la nivel central, care se duc la nivel local. Și după aceasta, în dependență de asta, stabilești cum repartizezi resursele, acoperirea financiară, iată inclusiv problematică cu salarizare, cu impozite, taxe și așa mai departe. Acum, referitor la administrația locală, eu vreau să spun că poziția noastră în genere față de acest proiect în care încă nu-i formulat bine, deoarece noi am văzut și altă problemă, că atunci când s-a lucrat la conceptul acestei strategii, când s-a elaborat, el cumva a fost elaborat într-un cerc îngust și noi n-am participat. Eu cred că asta a fost o greșeală destul de mare pentru că există anumite probleme de ordin conceptual. Și acum, de fapt, mare parte, această strategie este foarte voluminoasă, 163 de pagini, ca să vă închipuiți. Am înțeles că se lucrează acum ca să fie revăzută, să fie mai compactă. Ea prevede niște elemente, dar tare firăf așa, da? Niște elemente legate de așa numită amalgamare voluntară. Iată asta voiam să vă întreb, ce cu această... Da,
Eu o să încerc să explic, dar mă închipuiți că cei care o să dorească să implementeze acest proces, cât ați trebuia să explice la populație. Deci, amalgamare voluntară. Deci asta ce înseamnă? Că dacă există dorință din partea două sau trei primării să se unească în una, trebuie să fie creată această posibilitate, lor li se oferă această posibilitate. Și plus la aceasta se creează, s-au prevăzut și niște bani pentru aceasta. Deci în bugetul de stat sunt prevăzute 250 de milioane de lei pentru cei care o să vrea să sunească. De exemplu, vor să construiască un drum între localitățile acestea, eu știu, apă, canalizare, eu știu, alte servicii, lumina, stradal și așa mai departe. Și de aici începe rânza moldovenească. Cum stumește localitatea? Așa, numărul de populație, se începe niște chestiuni, discuții. Da. Ce vreau să spun, că percepția noastră, ea este necesară. Dar noi, vreau să spun, Congresul Autorităților Locale și inclusiv în cadrul Coaliției pentru Decentralizare, că am format și o coaliție pentru decentralizare, am venit cu o concepție și o viziune prin reformă mai așezată, mai conectată de realități. Și noi am spus, haideți să pornim de la problemele principale care acum și în privința căruia există acum și în privința căruia există consens general în cadrul administrației locale. Și noi am stabilit că prima problemă mare din care s-ar putea face de economii și rezolva mai multe probleme este problema raioanelor, nivelul 2. Administrația locală de nivelul 2, în prezent, modul cum e organizat și funcționează, ea e depășită. Depășită, n-aduce folos mare administrații locale, în același timp consumă o sumedenie de resurse și așa mai departe. Plus la asta am spus, haideți să ne focusăm pe întărirea capacităților administrației locale de nivelul 1, descentralizare financiară, inclusiv ceea ce s-a făcut în ultimul an, ceea ce am menționat mai înainte, cu impozitele, taxele astea locale, inclusiv în domeniul salarizării, să fie dat dreptul să administrații locale să aibă mai mare libertate și așa mai departe. Pentru că vreau să vă spun că aceste probleme nu noi avem așa un gem de probleme de ordin sistemic, că ele vizează indiferent Condrița sau chiar municipiul Chișinău. Ia să întrebați pe cei de la municipiul Chișinău cât e de mare și cât e forță economică are această urbie, da, municipalitate, că ei tot vor jumătate de ori au deficit de cadre de 50%. De ce? Da, n-au specialiști, nu le ajunge. Ia vedeți acolo ce spun cei de la municipalitate. Și de ce? Iată, Condrița are problemă, da, cât? 2000 de populație. Cât aveți, domn primar? 700. Cât? 1700? 700. A, 700, da. Ia uite. Dar au aceeași problemă ca și o urbe de 600-700 de mii de oameni, înțelegeți? Adică sunt câteva probleme de ordin de astea, general. Ele țin în mare parte de descentralizarea asta, de libertate, în domeniul statelor de personal, cadrelor, salarizare, taxe și impozite și așa mai departe. Și că noi am propus, iată, din punctul ăsta, haideți să ne focusăm pe aceste lucruri și după asta noi să vedem imaginea reală. Pentru că eu finalizez și vin înapoi la ceea ce am menționat. Știți, până amu, dacă îi ascultați cei care vorbesc despre reforma administrației publice, o să vedeți o bună parte care nu au intrat în esența problemei, o să zic că avem prea multe primării și trebuie să le lichidăm. Din cauza asta noi trăim rău, din cauza asta nu avem bani și așa mai departe. Dar experiența arată că asta nu e soluție. Că în țările unde s-au făcut reformele este, din contra, cheltuielile au crescut din punct de vedere administrativ. Pentru că închipuiți-vă, dacă tu ai administrat un teritoriu o primărie cu teritoriul său, pe urmă tu trebuie să administrezi cu același aparat aproximativ sau trebuie să adaugi oameni, plătiți bine, are mult, mult, mult mai mare. Și deci, din punctul ăsta de vedere, noi nu avem să spunem așa, altă soluție decât să ne focusăm anume pe problemele astea. Ori, alternativa care acum cred că spre care mergem este să avem încă un document. Da? Ori facem niște lucruri concrete și întărim administrația publică locală și facem aceste schimbări în domeniul financiar, organizațional, salarizare, și astfel noi creștem capacitatea și la nivel local și la nivel central, pentru că și acolo trebuie de revăzut niște funcții administrației centrale și investit foarte serios în funcționari, ori rămânem pe de altă parte alternativă care este să rămânem cu un document pe un termen de foarte lung de timp și care e cu șanse foarte mari să rămâie iarăși neimplementat, ținând cont capacitatea noastră de implementare. Adică mari speranțe dumneavoastră n-aveți cu ei. Sincer să vă spun,
experiența noastră demonstrează că dacă ne focusăm doar pe strategii, dar nu pe un plan foarte concret de acțiuni care trebuie să fie implementate, și anume acțiuni de cele, știți cum eu am numit lucrul ăsta, buturuga mică care trebuie să răstoarne carul. Iată, dacă în opinia noastră, buturuga cea mică care va răsturna carul și într-adevăr va aduce la schimbări serioase în administrația publică și în capacitatea administrativă, reprezintă, iată, focusarea pe câteva elemente, pe reforma raioanelor, pe descentralizare în domeniul salarizării, pe descentralizare financiară care trebuie acordat cât se poate mai mare libertate administrației locale. Numai așa noi trebuie să le dezlegăm mâinile administrației locale. Asta este direcția principală. Dacă le-am dezlegat, să vedeți câtă energie există la nivel local. Pentru că asta este subestimat total. Pentru că dacă vorbim cu raportul eficiență și rezultate, spunem așa, la nivel local, o să vedeți. Cât sunteți în primărie? Vreo 3 oameni, 4, 5? Cât sunteți? Am trecut și 25 cât? De unități. Dați suplimentar, 7 așa după asta. Închipuiți 7 oameni care au de-a facere cu o localitate și au de-a facere cu toate domeniile. Asta nu ți-e un minister, da? Cu direcții, cu secții, cu juriști, cu finanțiști, cu economiști, care planifică și mai departe. Dar la deși nu mai e puțin important. Și e că ei se isprăvesc că cu astfel de stat de personal. Și atât din punct de vedere chiar a statului, din punct de vedere a raționamentului, e mult mai convenabil să mergi pe abordarea aceasta decât pe niște abordări foarte complicate, greoaie și așa mai departe, care, din păcate, se continuă astfel de abordări și noi vedem, doar el nu a adus rezultatele cele. Și noi tot suntem acolo de unde ne-am pornit, cu o administrație publică foarte ineficientă și competența care descrește văzând cu ochii. Adică dacă azi suntem în 2023, în anul 2033 eu tot voi aborda? 30. În anul 2033 eu tot subiectele astea le voi aborda la emisiune, da? Riscați foarte mult, pentru că, iarăși, cauza principală, pentru că pe noi cineva încearcă să ne convingă că noi trebuie să privim prea departe, da? Și foarte complex. Însă experiența noastră ne demonstrează că această abordare nu prea merge în Republica Moldova. Eu personal aș accepta, într-adevăr, trebuie să avem o viziune, e bine să știi cam, să ai o viziune strategică, o concepție, dar noi trebuie cu toți împreună să înțelegem că din toate multitudinea acestea de acțiuni, în direcții în care trebuie să ne mișcăm, trebuie să selectăm 2-3 de care să ne agățăm și după asta să continuăm mișcarea. Altfel, dacă te apuci de tot, odată, nu mai reușim nimic și, într-adevăr, cum ziceți dumneavoastră, în 2033, sper cu cârșă sau cum da să ne întâlnim aici și o să continuăm discuțiile cu tema asta. Periodic, Chișinău apar așa niște idei bune, ele mai aproape de campaniile electorale, precum că suburbiile ar trebui scoase din componența municipiului Chișinău. Un mandat deja l-aveți. Deci, experiență ceva aveți. Trebuie toate suburbiile, câte sunt ele, apropo? 18. Așa. 18. 19. Trebuie să continuă să fie în componența Chișinăului sau ar trebui separate și unite cu raioanele din jurul municipiului? Sunt suburbii, sunt localități care vor încă în municipiul Chișinău din Ialoveni, știți că erau discuții și din probleme. Dar sunt discuții, nu știu unde dumneavoastră s-au auzit, probabil sunt careva discută, dar nu e real. Nu e real. Într-adevăr, fiecare raion are, de exemplu, vorbim Orhei sau Nisporie sau altă, toți au sate pe împrejurul raionului. Fix așa și Chișinău. Deci subiectul ăsta nici nu merită discutat măcar. Nu, asta nu e real. Sunt, da, într-adevăr, sunt așa discuții. Câteodată mă auzești la consilieri municipali că nu trebuie nouă suburbii, dă mai bine să fie oraș aparte sau asta, dar asta nu e real. Asta nu e real. Suburbiile, știți, înainte de alegeri, din contră, toți primarii și toți candidații se stăru cumva, poate cumva, să mai vorbească mai mult de suburbii înainte de alegeri, de atât că știm că mai mult timp, mai multe, de exemplu, mandatul primarului Chirtoacă, de multe ori a fost câștigat anume datorită suburbiilor, așa, procentul acela care nu ajungea pentru alții. Deci, dar asta nu e real și... Eu sunt sigur că primăriile din suburbiile Condreț, adică pe primăriile municipiului Chișinău, vor fi, dar până când nu va fi implementată reforma asta, administrații publice centrale și locale, dar după cum eu observ, mai mult se axează mai mult pe locale.
tare îi deranjează pentru că prea mult primării. Dar de fapt îi deranjează observații. Dacă vorbim numai de primării, primării, primari, de atât primarii cam nu așa de ușor, își prea mulți primari, 898 pentru politicieni, că programul ăsta se face cum? Datorită numai din moftul politicienilor. Că v-am spus că diferența dintre Plăhătniuc sau aiește sau alții care zice, ei gândesc cum să ai mai mulți primari. Plăhătniuc, într-adevăr, avea puțin timp disponibil să întâlnească cu toți. El de tăși a început să facă cu, îmi pare că o organizație și germană, ca să reducă până la 93 de primari, adică 93 de primării. El a redus, și nu putem spune, că, de exemplu, aiește, mă spun despre reforma administrativ-teritorială, dar se axează mai mult de la primărie, gurcă, dar ministerile, băieți, nu vă rușini, vă auzi, iar îmblați voi combinațiile astea. Voi, adică, Plăhătniuc a ținut 9 miniștri. Așa, cum am ajuns. Dar voi aveți, da, mă, cât acolo? Vă 13? 13 miniștri. Voi ați adunat. Adică sunt o grămadă de mâncăi la nivel central, care nu atrag atenția la asta. Eu uitat că au întrebat pe moldoveni, băi, avem nevoie noi de 101 deputați, ori ne ajunge 61. Și referendumul a trecut, cum a trecut? A trecut, că nu avem noi nevoie de 101 de mâncăi în Parlament. Noi ne ajung 61. De asta tac. Cu toate că asta poate să o implementeze repede. A fost referendum la bază, gata, au votat, s-au făcut. Ne-am lămurit cu deputații. Dar primăriile trebuie redus. Dar primăriile numai decât trebuie de redus, ca mai ușor să-i ținem sub control, sau cum zici la noi la moldoveni, calpac pe primari. Că ei nu pot sărașii, că primăriile sărașii. Eu de tăși am demonstrat și de fapt eu când am făcut, am început în conceptul la proiectul meu politic, adică a mișcării profesionale și speranță, am zis, băieți, des găsim și el mai săracă la nivelul bugetului local primăriei din Chișinău. Care? Am găsit o contrăță, e cel mai buget, un milion. Eu vă recunosc în premieră, dumneavoastră pe mine m-ați inspirat. Uneori mi-apare și mie ideea să mă duc într-o localitate să candidez. La noi toți să vor deputați și președinți, dar cam puțin vor să o iei de la coada vașii și să ridice așa încet și ori. Și uneori mă gândesc la ideea asta, dar până atunci dumneavoastră voiați să faceți o precizare. Dar apropo, da. nu era ideea. Mulțumesc. Asta, ce vreau să vă spun, dacă vorbim despre municipalitatea de Chișinău și modul cum a fost construit el cândva, părerea mea personală a fost genială. Modul de includere a 18 localități în municipiu și însăși concepția de municipiu în accepțiunea Republicii Moldova este absolut originală și diferită de chiar de cum România. România e municipiu, e municipiu, e un oraș, pur și simplu, mai mare și gata, fără a ține cont de astea. Și din punct de vedere a dezvoltării pentru comunități, inclusiv ca Condrița, chiar atât cu problemele acestea, faptul că ei practic se află, n-au nici pământ, de fapt, populația mică și mai departe, ei au beneficiat foarte mult, faptul că urbea aceasta, având o putere economică, financiară destul de mare, îi ajută și pe dânși, îi trage după dânși. De ce credeți că chiar și din Ialovenia sunt sate, comune au inițiat niște discuții că vor să se alipească la municipiul Chișinău? Pentru că asta e baza, asta e capacitatea asta de a acorda ajutor și a dezvolta, este esențial aici și mai ales dacă mai creez toate interconexiunile astea la servicii publice, transport și mai departe, au de câștigat cetățenii la urma urmei. Deci din punctul ăsta de vedere chiar a fost o decizie bună, numai că n-a fost dus pe la capăt, părerea mea. Așa mai dintr-o parte, că eu nu sunt locuitor a municipiului Chișinău, din fericire sau din regret, nu știu. Dar uitându-mă într-o parte, asta a fost o decizie bună și trebuie dus până la capăt. Chiar dus până la capăt ce descentralizare făcută în cadrul municipiului. Poate din tărit preturile, cu bugete, cu una, cu alta și mai departe. Și eu am observat este așa tendință. Am înțeles că din ultimii câțiva ani acolo s-au început activizarea preturilor, ele au început să joace un rol mai important și așa mai departe. Deci, din punctul ăsta de vedere, e ok. Clar că aici sunt niște discuții, dezbateri mai mult politici, a cei care vor să scoată satele și așa mai departe, anume din cauza că alegeri, cineva poate că are un procent, două mai mult și așa mai departe. Dar eu cred că noi trebuie să, aici, în cazul dat, să gândim la nivel de interes național și de stat. Și din punct de vedere a dezvoltării, din punctul ăsta ce am vorbit eu, acum a fost un avantaj și apropo, atunci când noi am propus conceptul de municipalizare a nostru, a Congresului, autorităților locale și împreună cu Coaliția de Decentralizare, ea se bazea pe conceptul de modelul Chișinăului.
cu primar general ales în loc de președinte de raion, cu primar general ales, cu consiliu care și pentru oraș și pentru municipiu, și atât de aici, și economii poftim, și servicii altele, și relațiile cu primarii, e cu tot o altă relație între primarul general, nu e așa, domn primar, puteți confirma, cu primarii decât ar fi fost cu cine, cu președintele raionului, cum e asta, cu tot o altă relație, și la nivel politic și personal, și ați văzut că acolo cu tot altfel de tip de relație. Deci, din punctul ăsta de vedere, mie mi se pare că dacă mai îmbunătățim sistemul, el ar fi un model foarte bun și pentru restul autorităților locale și restul regiunilor. Domnul meu, mie tare îmi pare rău să vă spun, dar noi cu regret am ajuns la finalul emisiunii. Și alt cale n-avem decât să mergem la balcon să nu se poate spus asta în emisie, să bem câte o cafea și discutăm acolo. Eu vă mulțumesc tare frumos că ați fost la noi la emisiune, vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți și ne revedem neapărat aici în studio. Mulțumesc. Domnilor și domnilor, atât a fost să fie la ediția de azi a emisiunii Puterea a patra, să trăiți frumos și bine și să vă văd mândri.